Orice apartament se vinde la prețul corect dacă este prezentat cum trebuie. Numele meu este Marie Mirela din cadrul agenției imobiliare The Blackstone Ploiești. Haideți cu noi! Astăzi vreau să vă prezint un apartament cu 3 camere care are nevoie de modificări pentru a putea fi vândut. Din păcate, apartamentul în acest moment este plin și ușor vechi și nefolosit, dar nu vă faceți griji, până la final se rezolvă. Homestaging-ul este foarte important în vânzarea unui imobil. Le permite cumpărătorilor să vadă adevăratul potențial al unei locații. Practic, prin eliberarea lui, iluminarea și așezarea într-un mod elegant, se poate numi locuință sau casă. Iar acum vă prezentăm apartamentul după homestaging și eliberare.